Come on. Boxing. De ce nu merge microfonul? Dar microfonul merge? Ia zi-mă, ce gătim noi aici? Cum e celălalt, da? Curie? Curry, mă! Curie? Curry! Marie Curie. Curry! Curry! Deci fii atent, asta e, eu gătesc acum, înțelegi? Deci uite-te aici. Se mărunțește usturoiul. Se amestecă ouălele. Se taie bucățele. Ce faci, doamne, la usturoiul ăla? Îl decapișonez. Păi așa? Se toacă mărunt. Știe. Se îmbucă usturoiul. Se îmbucă. Uite-te, mă, uite așa, vezi? Mă gândeam că nu ar nimeni. Hai să vezi. Scuze că am întârziat, am fost atacat de un animal. Am fost atacat de un animal sălbatic. Ce animal? Salut! Mircea! Viciu? Mircea! Bună seara, bună seara. Dă-i în față. În față! Aici am venit aici. Salut! Poate bine? Și mi-e pare. Mi-am identificat acum. Și după față, acum am pus la un loc numele și față. Da, e important. Scuze-mă că am întârziat, am fost atacat de un animal sălbatic. Și am fost reținut un pic în jungla de asfalt. Da, e greu, frate, ce să faci, ne chinuim. Uite, ți-am pregătit și un loc, frate, uite aici, locul tău. Mulțumesc. Stai lângă el, știu, o să-ți fie mai greu. Dar eu eram aici doar așa. Pentru trecere, așa. Ideea este că a început riftul de noapte la Radio Zebra. Trebuie să avem un stil din ăla de comentatori sportivi, sau nici măcar sportivi, latino-americano, sexo... Da. Facem în seara asta la Drift un interviu în stilul Zebra. Pentru că este primul interviu, habar n-avem care este stilul Zebra. Ok. E bine, vedem ce ieși imediat. Așa, primul test, sau primul moment în testul olfactiv urmează chiar acum. Hai mă, Bogdane, e pe birou și ia altul cu cerc. Ăla întins. Ăla ușor cu el, ăla întins, așa, complexul ăsta, ok. Așa, Bogdan. O să prezentăm pe un obiect care are legătură cu ceea ce o să urmeze aici în studioul Radio Zebra. Primul obiect este mătăsos, este provenit din cele mai îndepărtate țări. A fost, trebuie să spun, apropiat de un corp de femeie până nu de mult. Un sutien, am zis să-i zic... Trebuie să miroși și după așa, aia. fii atent. Îți dau la nas să miroși. Parfum? Da? Ce? Așa, și este un... Ceva, o aia. Mamă, dar ce bine miroase. Îmi place și mie. Ia mă să put și eu aia. Băi, bun. Sutien, animal print? Nu. Mai sus, Am mai atins sus, ceva. mai jos. Poți să-l pipăi un pic? Da, poți să bagi mâna, uite aici, stai, fii atent. Deci, bagi mâna, așa. Ce este? Este o... Da, ce să... Un șal. Un șal! A spus corect, țineți legătura lor. Maximilian, eu Vă am rog frumos încercat să nu-mi dați obiecte vestimentare de ale voastre, băieților. Nu mă pune să dau cu nasul prin tricoul vostru, Ok. Eu am încercat să cânt când eram mic, dar nu mi-a ieșit. Deci, Cum? Mă mir cu așa voce? M-am mutat repede, zic eu. următorul obiect. Aștept un featuring, nicio problemă. Facem. Cam o miroși. Așa, Dar nu ușor. fac nimic, dă-mi încoace. Ok, stai. Așa. Este... Dai un pic că e ceva de mâncat aici. Sau nu chiar. E mai puțin greu decât celelalte chestii care... Dacă ating mă murdăresc? Nu. Asta e piticul pe care l-auziți. Piticul.ro. Tu râzi așa? Da! Bine că nu mă Mai dă-mi o probă de... Ce e asta, frate? Deci este... Poți să-l miroși, adică poți să... Dar n-are un miros așa proeminent. Cum să zic, adică mai degrabă simt trășia asta de nasul. E tricoul tău, nu te crede, dar...
Zic pe asta. E bine. Și l-am dat jos de pe mine. Imaginează-ți că în acest moment stai în încăpere cu un bărbat la bustul gol. Ideea este că va trebui să-ți dăm jos legătura, pentru că următoarea probă, dar nu chiar acum, stai așa. Următoarea probă este una vizuală și o să vă descriem în măsura în care putem. Mircea, du-te în colțul ăla. Nu de alta, dar ți-am pregătit ceva la modul ăsta. Poți să-i dai jos? Gata? Hai. Da, așa. Noi am zis că dacă tot ai venit, punem masa. Da. Da, noi am zis că ar fi bine să punem masa. Păi și mâncăm și noi ceva? Dacă tot am pus masa, am zis să și facem ceva. De mâncare, sincer. Serios? Vorbești serios? Și Eu da. să gătesc, adică? Bermudele pe mine, un tricou și șapca întoarsă. Mă găsești cu ai mei în centru, dacă nu-ți acasă. Sunt la, cum zicem noi, birou. Când trece cu o super mașină, toți suntem ceva de genul. Da-mă la volan, fraților, atenție. Unii cu gândul la, alții la servodirecție. Eu cu gândul că s-oprește, mă poftește, haide intri. Tu cu gândul la motorul nici cilindri. Și în timp ce tu faci calcule, eu sunt dintr-un pas acolo. Salut, sunt Maximilian, che pasa soro. Frumușică, bună, rău, chiar tare mașina asta e una din armele tale. Că eu de-abia acum înțeleg.